Salutare toată lumea, eu mă numesc Rosnake Gaming și astăzi, din păcate, atunci când ați văzut acel videoclip cu Rosnake Gaming, ziceam că o să începem o serie, nu, mi s-a blocat cam tot, mă rog. Ce vreau eu să facem astăzi e să începem o lume nouă. Eu deja am început-o și n-am început să fac nimic pe ea, doar am intrat și am zis, bă, o să filmez un episod și am văzut că deja am 3 vizionări și îmi place. Dacă continuați, puteți să apăsați și butonul de like și, nu știu, încerc să nu mi se mai blocheze telefonul sau toate chestiile. Și dacă vă mai place alte jocuri, dacă unii dintre voi nu știți, la lume au mașinile astea world name. Lumea lui Op. Nu știu ce am. Lumea lui Rosnake. Ok. Deocamdată de cât ăsta avem. Și uitați, n-am făcut nimic. Deocamdată am skin-ul de Alex. Din păcate. Mie mi se pare super mega tare zona. What? Nu, stați un pic, să vă explic cum stătea chestia. Eu am intrat pe mapa asta în principal pe creativ și am zis, bă, e super șmecheră zona, să-mi fac aici o casă și am pus acolo pe creativ de ăsta, un pilon dintre ăsta, ca să știu unde să mă îndrept. Dar în rest n-am făcut nimic pe mapă, după cum vedeți, nici măcar n-am început. Haideți să tăiem niște lemn, să pun dărtul ăsta undeva pe aici. Ok. Și acum, singura mea speranță e că atunci când încep și o să filmez, mă rog la Dumnezeu să nu mă sune cineva. Ce copac! Am mai văzut copaci mari, dar ce ciudat e ăla. Ciugeat, auzi la mine. Mă rog, primul rând ce trebuie să facem e să luăm lemn și normal să luăm niște cobblestone. Ca pe o lume survival obișnuită. Dar, da, m-am gândit și ziceam la început să fac mai întâi pe acel seed final care l-am avut noi, care vi l-am arătat eu și am zis, măi, mie mi se pare ca o fel de trișare. Să zicem că dacă era decât un set șmecher, haide, poate, decât cu chestii naturale și porcării. Dar uitați-vă și voi cât de super tare se vede. Și am văzut undeva departe, m-am plimbat pe mapă mult pe creativ, dar am văzut undeva departe, credeți-mă, am văzut un loc, dar m-am pierdut pe urmă, m-am întors înapoi. Nu știu, nu mai vreau să mă umblu după el acum, să-l găsesc. Și da, cel mai tare loc care l-am văzut. Fraților, era foarte șmecher. Da, eu nu știu ce să facem. Sunt multe peștere pe aici, dar din câte știu foarte bine, un sistem de peștere în zonă de buș e foarte mare. Deci vă spun de acum să știți, dacă vă duceți într-o peșteră și știți drumul să-l țineți și nu știți bine drumul, să vă puneți semne ceva ca să-l țineți minte, fiindcă peșteri de munți sunt foarte anevoioase și destul de mari. Au minereuri multe, în special cel mai mult are cărbun și iron. Dar altceva nu prea are. Singurul spawn care aș vrea să mergem în portalul spre End, dacă găsim și dacă o să găsim niște. O să fac mai întâi un portal spre End și pe urmă o să facem alte chestii.
ai destul de mult lemn, cred că până mi se duce ăsta. Mai au și niște copății de ăștia la mine. Hai că te las pe tine aici. Te las amintire. N-am mai căzut niciun pomuleț dintre la mine. Serios? Uite aici. Hai că am 3, mi-ajunge. Ok, măi oameni buni, nu știu, dacă vreți să treceți și voi cu un like, ceva, doar că chestia e că mulți dintre voi uită să dau like-uri sau nu le place sau mă fac și eu ce pot. Mie îmi place YouTube-ul, am văzut YouTuber, grămadă de chestii și am zis, aoleu, am uitat să iau cablu. Hai să ne facem repede un pickaxe. Deocamdată jucăm cu dificulty 0, fiindcă ne scade mereu munca și până la vreme trebuie să dăm mâncare stabilă și o să fie și cam nașpa, fiindcă o să vină mereu monstru cu noi, dar nu e nimic. Oricum, gresia asta nu știu dacă o să-mi trebuiască. Din asta fac și gresie, mi-am făcut mai multe, mi-a părut foarte oameni buni înainte să fac acel episod cu mapa aia, servera final. Doamne, știți cât de rău mi-a părut? Cu 2-3 zile în urmă am pierdut una dintre cele mai bune mapele mele. Aveam pe aia de toate, pe sub Wonder. Am dărâmat un deal, am stat, cred că 2 săptămâni, sincer. Chiar 2 săptămâni am stat la dita mai dealul de gigantic. Am consumat, credeți-mă că aveam un dublu chest plin de cobblestone și încă 2-3 chesturi de-alea mici pline de dirt. Și da. Ce vreau să fac? Hai să facem asta și ne mai ducem să luăm cobblestone. Mamă, deci mă enervase rău că mapa aia o aveam de mult timp. Nu de mult, nici de chiar mult timp, de o lună, dar chiar și așa, fraților, dacă erați în locul meu, cred că spărgeați telefonul sau ceva, fiindcă nu știu cum a reușit, dar n-am șters eu din greșeală. A avut telefonul ăsta problemele lui, asta e, facem alte mape, e un joc, deci nu are nimic, nu e ceva miriții, zici, Doamne, mi-am pierdut o grămadă de bani sau, nu. Și mulți oameni îmi spuneau, bă, fă YouTube că te îmbogățești, că faci bani, că o să ai abonați, că nu mai știu chestii. Și am zis, păi de ce să fac eu YouTube pentru abonați? Pentru bani, pardon, pentru abonați. Zic, păi bă, te faci milionar, chestii, ăștia, eu am 12 ani, recunosc. Și nu-mi place să înjur în videoclipurile mele, dacă mai scapă uneori, poate mă scurg, dar eu nu cred că o să mă scape sau ceva de genul, mă rog, haideți să mai facem ceva, un târnăcop, cobblestone, să-mi fac și o lopată, să-mi fac și o sabie, unul ăsta și ultima ce mai rămâne, unde? Mă, sparge. Mă enervează uneori că-i băguit rău jocul ăsta. Și dacă nu știați unii dintre voi, ups, nu vreau să apăs acolo oricum. Dacă nu știați, mulți dintre voi, în curând, o să aștept upgrade-ul, am Minecraft 13.0, nu știu dacă ia să vă arăt, dacă mă credeți. Oricum, voi 13.0 și aștept în continuu după fiecare lună, așa, o să mi se bage câte un update, adică la Minecraft 13.0 o să mi facă Minecraft 13.0, nu, Minecraft 13.0 Void 1 și ar trebui să așteptăm
am o super idee. Am văzut la o mapă adventure făcută de Ihat, de Pink, dacă știți pe Pink, este, cred că majoritatea din voi îl știți, este un youtuber destul de bun, își face treaba bună, mai bagă o grămadă de jururi creative, dar asta e. Singurul youtuber care nu prea înjur, care la început eu m-am luat după ani. Am văzut primul videoclip al lui Lectură de la A la Z, știți? Și am zis, bă, e șmecher băiatul, chestii de-astea. Și, na, mi s-a părut mult YouTube-ul, după ce am văzut și la Max și la ceilalți, am zis, bă, trebuie neapărat să încep, că e foarte tare YouTube. Mie YouTube-ul, dacă vă întrebați unii dintre voi, ziceți că fac pentru bani, și dacă ați văzut la primul video, nici n-a apărut link-ul ăla cu amează-te. Cel puțin, nu știu de ce, am făcut tot ce trebuie pentru link-ul ăla, pentru profilul meu, dar nu știu ce are, voi frate. Înainte mergeam, făcusem un mini profil pentru YouTube și mi-apărea ăla de abonează-te acum sau chestii de-astea. Dar acum, nu știu de ce nu mai mi-apare. Deci nu mai mi-apare. Fac profilul cu tot ce trebuie, în pana mea. Și pe urmă, buba cea mare. Nu mai ți apare. Poate o să rezolv problema, nu știu sigur dacă o să rezolv. Nu, eu zic să nu am pus-o măcar așa, simetric, oarecum. Nu, eu am pus-o simetric, așa. Am o idee ingenioasă, dacă vreți să-i spuneți așa, oricum. O să mai lucrez și off-cam, am mult la muntele ăsta, am multe idei. Am văzut la IHTP, cred că știți mulți dintre voi, nu știu cum să vă spun eu, stați un pic că n-am patru, ce vreau să fac și am văzut la o mapă adventure, Doamne, nici nu știu ce vreau să fac de așa, am văzut la o mapă adventure că ei, deci, pe la episodul 6, nu știu care, Doamne, aveau o casă într-un munte creativ ca lui Blaze. Ok, aveau într-un munte și am zis, lol. A făcut-o numai toată, aproape din cobblestone, dar... Na. Mie știți ce o să-mi trebuiască cel mai mult? Cărbuni. Ok. Băi, cam atât. Să plantez și ăștia. Seria asta, nu știu, cred că o să fie lungă, foarte lungă. Și dacă nu știați unii dintre voi, eu sunt în străinătate. Și na. Hai să punem unul aici, unul aici și unul aici. Nu, e prea aproape, stai să-l mutăm pe ăsta mai încolo. Și aici. Și frate, m-am zis, haide să încerc, poate mi iese, poate nu mi iese. Deja am văzut că am 3 viziuni și am postat pe la, sincer să fiu, 2 dimineața. Și vă spun sincer, mama nici nu știa că sunt treaz, stăteam în pat cu căștile în urechi și ascultam muzică și pe urmă mi-a venit ideea să postez episodul și 3 vizionări destul de bun. Păi... Aolo, bagul ăla, frate, deci nu... Ok. Sper că v-a plăcut și dacă strângem și noi măcar un like, unul vreau atât. O să mai continuăm seria sau măcar niște vizionări, că vă înțeleg că mai uitați sau nu vă place, dar fraților, n-am ce să fac. Bine, să vedem data